Iau glutatiune de 6 ani, nu am cum să mor așa ușor. Asta este replica actorului principal Joe Goldberg din faimosul serial You de pe Netflix. Asta s-a întâmplat atunci când a căzut de pe o stâncă, a deschis la câteva minute ochii, fără nicio rană, și efectiv s-a ridicat ca și cum nimic nu s-a întâmplat. Puternică replică, nu? Dacă îți dorești să elimini inflamația din organism, care este implicată în absolut toate bolile existente, cancer, depresii, scleroză multiplă, boală inflamatorie intestinală, diabet și multe altele. Dacă îți dorești să-ți ajuți ficatul să te regenereze singur, să elimini toți compușii toxici, metale grele, xenobiotice, substanțe carcinogene, să-ți refaci organismul după un consum de alcool. Dacă îți dorești o piele cât mai elastică, cu cât mai puține riduri, să susții organismul în chimioterapie, să scazi histamina în exces secretată în organism, mai ales în această perioadă în caz de alergiile sezoniere sau intoleranță la histamină, dacă efectiv îți dorești ca organismul să se vindece singur, atunci îți recomand să faci o cură cu cel mai puternic antioxidant existent, denumit glutation. Deci, organismul nostru, până la vârsta de 20 de ani, oamenii de știință estimează că o persoană obișnuită pierde glutation în jur de 8-12% la fiecare 10 ani. Provocările crescute de sănătate de la infecție, dietă proastă, fumat, încărcătură toxică crescută, utilizarea medicamentelor și așa mai departe, pot epuiza aceste rezerve din organismul nostru într-un ritm mult mai rapid. Ei estimează că o reducere de 30% a glutationului din organismul nostru este suficient pentru ca o disfuncție celulară să apară, iar în urma disfuncției celulare vom ajunge la niște celule zombie care în timp vor secreta numeroase toxine în organism, crescând inflamația și implicit apariția foarte multor boli. Glutationul este în mod constant în acțiune, protejând organismul împotriva tuturor bolilor, toxinelor, virusurilor, poluanților, radiațiilor, medicamentelor și stresului oxidativ. El efectiv, când apare o problemă, se pune imediat la treabă, reparând radicalii, daunele radicalilor liberi. Gândiți-vă la glutation ca la un înger pozitor. Deci, eu v-am mai explicat în mai multe videoclipuri. Celula noastră oxidează constant, în contact cu soarele, în contact cu oxigenul, după care celula noastră oxidează din cauza poluării excesive, din cauza stresului care este prezent în ziua de astăzi constant, din cauza medicamentelor, din cauza bolilor, tuturor bolilor existente. Și în momentul în care celula noastră oxidează, îmbătrânește, se distruge și apar tot felul de boli sau noi îmbătrânim. De asta voi trebuie să vă gândiți la glutation ca la un înger pozitor, adică el este ca un paznic pentru corpul nostru. În momentul în care noi facem o cură cu glutation de minim 3 luni sau pentru cei care își permit, chiar poate să facă câte o cură de minim 6 luni de zile sau ani de zile, câte un plic pe zi. Și efectiv, orice oxidare celulară din organismul nostru, orice daună se întâmplă la nivelul celulei oxidate, el se duce repede, repede și reface dauna respectivă. Și în timp, tulând glutation zilnic, ajuți organismul să se regenereze singur și să nu mai dezvolți anumite boli cauzate de oxidarea celulei sau cauzate de o inflamație crescută în organism. Pentru că asta el face. Scade totodată și inflamația în organism. Din nou, este perioada alergiilor. Este extraordinar. Pentru că el ce face? Scade excesul de histamină. Histamina este secretată atunci când organismul suferă o reacție alergică. Se secretă histamina și apar reacțiile alergice precum strănut, urticarie, nas înfundat, ochi roșii și glutationul se duce repede, scade excesul de histamină și te ajută să elimini simptomele respective. Recomandarea mea este să facem o cură de minim 3 luni pentru cei care aveți chiar boli mai grave. Puteți să faceți cure de minim 6 luni de zile, contraindicații doar la femei însărcinate sau care alăptează.
Și recomandarea mea este să facem o cură cu un glutation lipozomal, care știm foarte bine că suplimentele lipozomale au absorție superioară și nu aveți nevoie de altă variantă decât de forma lipozomală, dacă doriți să aveți un efect cu adevărat vizibil. Și să luați pe perioadă mai lungă un singur plic pe zi. Pentru cei care aveți deja boli inflamatorii mai grave, puteți să începeți cu două plicuri pe zi. Cutia se numește glutation lipozomal. O găsiți pe enigmaplant.ro, unde o să aveți și un cod de reducere Enigma10. Până atunci spunem, tu ai consumat până acum glutation sau știai de toate efectele miraculoase ale acestui supliment?